Salutare parieri! Pentru ziua de miercuri, colegii mei de pe site-ul biletul-zilei.com au pregătit 7 pronosticuri. Haideți să le vedem! Collins Mladenovic. În opinia lui Tennis Tipster 92, Collins s-a prezentat excelent de-a lungul ultimelor sezoane în turneele nord-americane de hard, în timp ce Mladenovic pare să nu-și regăsească forma bună din urmă cu câteva sezoane. Cu un joc mult mai consistent decât adversara sa, Collins are toate șansele să obțină victoria în această partidă, așa că tipsterul nostru recomandă pariul de tip handicap la game-uri Collins minus 2,5. România Under 21, Olanda Under 21. Radu Oprea spune că de cele mai multe ori, echipele de tineret sunt destul de naive pe faza de apărare și de aceea foarte multe meciuri disputate de acestea sunt spectaculoase. Atât România cât și Olanda au jucători dezechilibranți de la mijloc în sus, așa că tipsterul nostru propune pariul pe ambele echipe marchează. Bremerhaven-Mannheim. În acest meci se întâlnesc două dintre cele mai puternice echipe ale campionatului de hockey german. Ambele au forță mare pe faza ofensivă, iar de cele mai multe ori, atunci când s-au întâlnit, au produs meciuri cu cel puțin 5 goluri marcate. Tipsterul Andrei Cingulescu se așteaptă ca tradiția din confruntările directe să continue, așa că recomandă pariul peste 4,5 goluri. Wade ne aduce în atenție meciul dintre San Antonio Spurs și LA Clippers. Se întâlnesc locurile 7, respectiv 4 din clasamentul conferinței vestice, iar asta ar trebui să se vadă pe parchet. Între cele două formații a avut loc un singur duel direct, iar atunci San Antonio a câștigat la o diferență de 3 puncte. În acest moment, tipsterul nostru consideră că basketbaliștii de la Clippers sunt mai în formă, așa că mizează pe o revanșă a acestora și recomandă pariul pe victoria lor. Ana Kalinskaya, Irina Begu. Andrei Bratu spune că rusoaica se află la primul ei meci la turneul de la Miami, în timp ce Irina Begu se simte excelent și cunoaște bine suprafața de la această competiție. Tipsterul nostru se așteaptă ca oboseala acumulată la turneul precedent să se resimtă pentru Kalinskaya, așa că mizează pe un meci bun făcut de Begu și recomandă pariul de tip handicap la game-uri Begu minus 2,5. Belgia, țara galilor. Având în vedere că belgienii se vor putea baza pe atacantul Lukaku, în timp ce galezii nu se vor putea baza pe Ramsey, unul dintre cei mai importanți jucători ai echipei, tipsterul David Chiriră crede că Belgia își va respecta statutul de favorită. Belgienii au un lot mult mai puternic, iar majoritatea jucătorilor ofensivi au arătat o formă bună la echipele de club. Așadar, pronosticul tipsterului nostru este victorie Belgia și peste 1,5 goluri. Franța-Ucraina. Tipsterul BMG crede că acest meci va fi la discreția gazdelor. Franța este o adevărată forță pe teren propriu, este campioană mondială și are la dispoziție jucători de o calitate uriașă. De cealaltă parte, Ucraina vine după 6 înfrângeri suferite în ultimele 7 partide. Are un bilanț slab în fața Franței, iar în opinia tipsterului nostru nu are o generație capabilă de performanțe notabile. Prin urmare, BMG mizează pe faptul că Ucraina nu va reuși să marcheze nici măcar un gol în această deplasare. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi la canalul nostru.